Salutare toată lumea, bine v-am găsit la primul episod din Skyblock. Astăzi suntem singuri. Da, și vă rog să mă iertați că n-am putut posta din cauza cu școala. Am avut teme multe. Da, și vreau să vă spun ca să lăsați și voi un like, măcar un like. Și să vă arăt ce server, uitați, deci apare doar cobblestone, dar când spargi, uitați, de exemplu, așa, iau toate astea, n-am pus nimic, nu? Așa, sparg un bloc, mai sparg, 3 blocuri în spart, uite, vedeți? Mi-a dat un coal, un cobblestone și lapis lazuli. Un bloc ăla mare. Și am putem face așa. Să vedem ce mai avem și noi în chest. Dar nu cred că se vede. Ce spație de acolo. Deci, haide mă, scrieți aici /spawn /spawn. Da, și mi se mișcă așa ca în telefonul spart. Și aici e shop-ul. Bine, dar puteți să dați și warp shop. Așa. Avem 13 lapis lazuli, 8 iron. Știu că și minereu din el. Trebuie cobblestone 32, iron, nu știu că era pe aici. Da, uitați aici. Da, 32 de bucăți. Lapisul acile. Și dați, deci am 2500 de bani. Bine, eu nu mă joc de, să zic că mă joc de ieri sau de azi. Dar și ca să puteți să vă duceți la insulă la voi, urcați din nou sus aici și o să vă las serverul în descriere, dacă vreți să intrați pe el. Și uitați-le, deci când vă faceți puțin, că nu mai știu unde era. Uitați, deci când vă creați insula, trebuie să dați SBLOCK pe insula la voi acolo, ca să nu poată să intre alții la tine să dea, de exemplu, cu Enderpearl-ul sau să-ți vadă insula și să vină la tine și după să-ți fură el, să spargă de fapt. Da. Și când vă creați insula, ori dați mai întâi SB create și după SB join, ori apăsați pe ăsta unde am apăsat eu acum. Da. Și ca să vă întoarceți din nou la insula voastră, apăsați tot pe ăla când sunteți la spawn.
Da, deci v-am arătat. Mai avem doar un puiet. Asta. Și sunt cam puțin răcit. Și, da. Am și din cauza că am fost răcit. N-am putut posta. Ce copac eu stăm? 23. Prima oară când se întâmplă asta pe Skyblock. Da, și în weekend n-am putut posta. Deci videoul acesta îl filmez marți, 28 aprilie 2017. Și o să-l postez, cred că mâine, sau tot azi, știu. Nu știu sigur. Da, și voi dacă o să vreți să îmi donați mie aici, deci, atenți. Cred că pe aici o să fie o încăpere. Așa, jos. O să, aici în astea. Deci hai să vă demonstrez. Asta o să fie chestul. Și aici o să fie niște hopere, de-alea, nu știu cum de spune, de-alea care intră chestiile în ele. Așa, și aici o să fie construit așa, până în sus. De fapt, voi vedea cum să fac. Și voi aruncați chestiile în hopere și eu o să le primesc. Dar, na, când o să fiu și eu, pentru că, na, ca să puteți să veni, să dați TPA la mine pe insulă. Deci, stați puțin. Am avut două... Deci am avut 2 DMD-uri. Stai că mai am eu pe aici. Stați puțin așa. Uite, de să bag asta aici. Uite, dar nu contează că să-mi pierd golul. Nu, trebuie 2. Băgăm loc să fie la fix. Mergem la PvP. Da. Da, fiți atenți. O să-mi pierd asta. Dacă stați acelea, vedeți? Vine și vă aruncă pe jos. Sunt ăștia OP pe aici. Hacker ăla. Da, și tot așa repetăm. Apăsăm pe like. Și ne dă la insulă pe noi. Da. Mi-am făcut aproape skin-ul la fel ca Hack Life. Nu că l-am copiat, dar când am vorbit cu el și am intrat pe Minecraft, am văzut că are skin-ul ăsta, bă. Și l-am întrebat așa, bă, tu ai skin la fel ca al meu. Aproape. Da, numai că el împărțea, acum cum e la ochelari, el are alb, ca la ochelari, el de fapt are ochelari. N-am nimic. Ia să încercăm să ne jucăm așa. Da, și stați puțin, o să încercăm să furăm itemele de la persoane. Nu că așa vreau, oricum.
După o să îi le dau. O să mergem la spawn. Oricum avem mai flash spawn. Sau puteți dați warp shop. Credeam că este hack live. M-am mirat că el e la școală. Dar dacă să vă uitați la Gamer Costin, da? Și o să vedeți acolo al doilea vlog al lui, e noaptea. Sunt curolele. Nu știu de ca... uitați, cumpărăm un ăsta de 400 de bani. Am cumpărat 2 stecuri. Hai, nu contează. Respawn, că mi-a liniște să mai duc până acolo. Asta e bine. Da, și cred că diseară o să fac și eu vlog. Da. Să vedem. Deci avem piatră. Să nu, hai să facem din lemn, da. Vorba e ca să nu dea ei slash spam. Repede. Ideea asta e. Uite. Deci, fiți atenți. Punem așa, uite. Dar să facem mai mare așa ca să... Uitați, cam atât. Ca să poate să intre. Deci, fiți atenți. Deci dacă punem, știu că o să regret, da. Da, stați puțin. Am uitat putere. Dacă n-am luat de la care trebuie, nu știu ce fac. Am luat de la care trebuie. Care e bun. Dar trebuie să fac o insulă, că da. Acum ceva gen ar cam trebui să le sacrificăm. Așa, încă un bloc. Dar nu știu de ce am pus atâtea. Că mai am 11. Da, și fix lemn, de care ne-am luat de la buș eu. Da. Dacă nu gândiți, vedeți ce pățiți. Vedeți? Uite, vedeți? Și când o să vină persoanele alea, ele o să moară dacă pică pe redstone. Încercăm să ducem aici. Așa, mai am 5 bucăți, nu știu dacă o să ne ajungă. Da, și cred că iar nu o să mai postez ceva timp. O să vă promit că diseară o să facem un vlog. Bine, nu chiar diseară, cred că nu știu dacă va ieși pe aici Hack Live. Că el e clasa 5-a, dacă în caz că nu știați. Și restul ăsta, dacă odată ce l-a spus, nu puteți să-l mai spargeți. Deci, eu n-am murit, pentru că acum trebuie să facem asta din nou. Pentru a putea muri ăia. Și să spuneți când intrați, ca, na, în caz că sunt abonat al meu, să nu vă omor pe aici. Ia uite. Ia să mor.
Mama mea, s-a surăcit rău. Ieși, că muream. Mamă. Cât pe... Deci dacă o să pice pe astea două blocuri, o să aibă noroc. Pentru că da. Ba nu o să mai aibă. Deci eu dacă o să mai mă duc o singură dată pe redstone, o să mor. Și nu cred că o să mai dea itemele. Bine, am murit, dar da. Pe la început. Și da, aveam itemele la mine. Nu! Am avut noroc. Noroc. Un gol. Atâta, nu mai fac aici. De așa. Spargem asta. Patru bucăți. Da. Deci, hai să băgăm noi tot ăsta aici, ca nu o grămă de bani pe el. Da. Da, și, da. Ce să mai zic, da? Ce zice? Așa, o să facem aici, așa. Nu prea mi-a ieșit asta. Făcut și hack live, da. Omorât, i-a furat lui unul un târnăcop de DMD. Și n-am mai făcut, pentru că odată i-a furat un diamante. Nu prea, deci să nu încercați asta. Nu încercați. Interzis. Că puteți muri. Dar eu nu mă sacrific pentru voi. Să mă ia mai apacilea, nu mai am cobblestone. Și am filmat 17 minute. 18. Ne trebuie neapărat cobblestone, ne mai trebuie vreo 16 bucăți. Așa. Ne dăm 5 bucăți. E bun. Ia, să vedem dacă ne ajung. Da, nu cred. Ați auzit? Ne mai trebuie cam... Da. Nu mi-a ajuns. Da. Acum cred că ne ajunge. Și la noi pe Acilea e un parc. Da. Și am fost cu o grămadă de colegi de mei. Ne-am jucat fotbal pe acolo la Venice Poliția. Că e ceva gen... deci e fix în curtea grădiniței. Da? E fix în curtea grădiniței. Și lângă grădiniță este primăria. Deci, am putea să facem zi? Nu, cred. Cine dă TPA la mine primește
Devin. Ia, haide de cineva. Dau DMD taci TPA nu TPS. Oh, nu. Dau DMD dați TPA la mine. Hai să vedem care dă. Eu zice mie așa slash TPA nu slash slash TPA așa. Am murit eu. Am curcat-o. Bă, nu mi-e băută slash TPA accept. Ce are, mă? Slash TPA nu, slash TPA a murit. Oare? Dacă e prost. Dați așa repede. Cred că dați pe. Rugați-vă să fi murit. Rugați-vă. Doamne. Cred că a murit. Da. A murit. I-am furat itemele. Deci, uitați ce puteți face. I-am furat. Oh. Deci știu acum că am 2 târnăcoape de iron, un de piatră. Am primit. Bun. 4 puieți și dacă o să avem bombe, o să putem să facem pompa la mare. Da, și cam atât cu acest episod. Eu am fost Gamer Ioniță. Și să nu uitați să dați un like, să intrați pe acest server care o să vi las în descriere.